Bă, hai, salut! Acesta este primul meu video. Pe acest canal o să fac numai povești. Și dacă vreți să dați un like, un subscribe și un share să vadă și prietenii voștri, v-aș fi recunoscător. Eu sunt aventurile lui Big Mac. Nu vreau să lungesc foarte mult cu acest video pentru că nu este neapărat o poveste, că poveștile vreau să le fac de cam 10 minute, pentru că o să am foarte multe povești. Cam în fiecare zi o să postez câte o poveste. Nu știți cât de greu e să postez o poveste. Și da, eu sper că vă place ce fac în primul video. Nu fac foarte multe, dar înțelegeți și voi că sunteți băieți mari. Replica lui mamaei. Da, mă rog, acesta este primul video al meu. Eu sper că vă place. Și ce să mai zic? Bă, mine în viața reală mă cheamă Denis, am 8 ani. Nu o să zic unde locuiesc încă. Hai să zic, locuiesc în Roman. Înțelegeți? Bă, lui Cătălin nu o să zic pe numele lui real, adică prietenul meu, Căcălin, cum vreți voi să ziceți. Vreau să zic, bă, lui Lambă, cum să zic? Lui Lambă. Bă, și asta a fost și povestea. Acum, dacă v-a plăcut, treaba voastră, dacă nu v-a plăcut, tot treaba voastră. Acum nu știu, trebuie să mai